Faci mutrițe din astea. Nu pot să mai zic chestii. Îi tai sonor. Cine ești tu? Cine ești tu, măi? Cine ești? Așa, da, să dăm la mamințuță cu picioarele. Unde da? Ronțăim? Ronțăim? Oh, noroc! Ronțăim un degețel, ia. Nu? Nu le ronțăim, le pupăm. Da, să ne agităm un pic. Haide, trage un zâmbet pentru mani. Haide, trage un zâmbet pentru mani. Nu? Nu? Năsuc mic? Da. Stai să năsuc. Nu? Nu? Da. Haide să